tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Pariuri cu Sebi. Acum prima dată verificăm dacă filmează și se vede tot, ok? Așa, jucăm pe site-ul cswin.win. Sebi nu știe nimic de CS sau de Pariuri, dar nu contează. Te uiți și tu și vezi? Da. Uite, băgăm tot, da? Așa. Acum trebuie să accept de pe telefon, da? Nu se deschide pe ăsta pe telefon. Zici că e raliu? A? Zici că e cursă de mașini, cum merge ăla așa? Da, chiar. E acolo la 90 de... La numai 90 Uite ce de frumos grade e nu chat-ul. Uite, eu înțeleg tot din chat. Da, păi și eu, cum să nu? În afară de Star Trek nu înțeleg nimic. Des mesaje chineză. Nu cred. Aici am aruncat risipesc. Cred că am intrat eu. Ok. Hai. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hai. Eu. Tu. Bă, dă-mă aia că nu văd. Ba, vezi. Nu cred! Ai văzut? Mândru că sunt român. Sunt mândru că joc pe site-uri din astea și pierd tot. Nu bine, bă, Dani, bă. Poți să cumpăr ceva de pe market, oare? Oare? No. Nimic. 21 a 6. Inventar! Neinventar. Hey. Acum ce mai faci? Hai. Bun. Episod scurt, prost și la revedere.